Hai să-ți arăt și ție ce părere are ChatGPT despre noi. Vino să vezi. Am avut curiozitatea să-l întreb ce poți să-mi spui despre agenția Tommy Stop Estate din Constanța. Vreau să vând și după să cumpăr un apartament. Și ne-a spus informații despre agenție, serviciile oferite de noi, datele de contact și sediul. Mi se pare foarte interesant cum a așezat în pagină, cum te putem ajuta noi. Pentru vânzarea unui apartament a evidențiat partea de analiză comparativă, iar pentru achiziția unui nou apartament, că poți accesa portofoliul lor de oferte, câteva zeci listate zilnic, și ei negociază în interesul tău. Păreri și reputație, acestea oricum sunt la liber, puteți să intrați pe Google și să intrați pe secțiunea de review-uri. Ce să ai în vedere în momentul în care mergi spre o agenție și, în rezumat, avem o experiență de peste 12 ani, oferim servicii complete și avem un portofoliu activ de proprietăți și reputație bună. Acum că ai văzut ce părere are ChatGPT despre noi, te invit la birou să ne cunoști.